Salutare tuturor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Dan. Astăzi este o frumoasă zi de iunie. Așa, după jumătatea lunii iunie. Este o zi din săptămână, este luni. Și pentru că am niște timp liber, mi-am propus o plimbare undeva la 420 de kilometri și 8 ore, zice Calimoto, 8 ore și jumătate chiar. Asta pentru că sunt foarte multe drumuri virajate astăzi. Adică o să plec din Craiova, merg către Novaci, de acolo iau pe Transalpina și la Obârșia Lotrului o să fac dreapta ca să merg către lacul Vidra și către Brezoi, după care mă întorc înapoi la Craiova. Focusul o să fie pe lacul Vidra astăzi. Vreau să văd dacă pot să intru cu motocicleta pe drumurile alea pe acolo, care probabil vor fi de off-road. Sper să pot să intru cu motocicleta, vreau să explorez un pic zona respectivă. O să vă spun mai târziu de ce. Deocamdată am ieșit din Filiaș. Merg doar de jumătate de oră. Am plecat la 9:30. Sunt 25 de grade Celsius și cred că o să fie foarte bine. N-am verificat dacă plouă sau nu. Am gear-ul de ploaie la mine și sper să-mi țină și de cald. Că mă aștept să fie moarte de frig pe Transalpina sus. Și astăzi, pentru prima dată, am luat pe mine și pantalonii de la geaca asta pe care o vedeți pe mine, Revit Cayenne Pro. Sunt pantaloni care sunt practic de vară, de touring. Sunt numai meșă și doar dacă mergi în ei tot simți răcoare. Deci mă aștept să îngheț foarte tare, așa că sper să pun costumul ăla de ploaie pe mine și să-mi țină un pic de vânt, un pic de tot, cât să trec de partea cea mai friguroasă. Mi-amintesc că vara trecută am mers pe acolo și am plecat din Craiova la 30 și, nu știu, multe grade Celsius, 5, habar n-am. Bă, băiatule, și când am ajuns pe Transalpina sus, era, să zic, vreo 12:30. Erau 15 grade în mijlocul lui august. Bă, dar mureai de frig, deci un frig, un rece așa de ți intra până în oase. Așa că sper că cu costumul ăsta să fac un pic de treabă. Să-i dăm drumul. Mi se pare că din nou aplicația asta Calimoto mi oferă surprize. Uite, o să mă bage pe un drum care cred că e de off-road. Da, este un drum pe care am mai vrut să intru odată într-un alt film, dar n-am putut pentru că era în lucru. Da, e blocat drumul, văd aici. E mașina asta în drum. Încarcă unul niște pământ pe partea alaltă cu o cupă de excavator. E prima oprire din cauza microfonului, în sensul că odată conectat microfonul ăsta la GoPro, câteodată GoPro uită că are baterie și cumva nu mai pornește. Și atunci, până nu scoți bateria și nu o bagi la loc, nu se întâmplă nimic, nu mai poți folosi. Să vă arăt și vouă. Am apăsat și nu se întâmplă nimic. Am remontat bateria, pare că acum e tot în regulă, să vedem cât ține. Mergem mai departe. Spuneam că focusul astăzi pentru filmare și mai ales pentru plimbare nu este neapărat Transalpina, că am mai fost de câteva ore acolo, am și filme pe care o să le pun undeva legate de filmul ăsta de astăzi, ci este
porțiunea de la Obârșia Lotrului la Brezoi, pe care am făcut-o cu mașina, cred că de vreo 2 ori, dar mai de mult și nu mai țin minte, și evident n-am făcut-o niciodată cu motocicleta. Și mai ales focusul ar fi explorarea lacului Vidra. Am de gând să merg cu un prieten acolo, cu caiacul, și să campăm vreo câteva nopți. Și mă interesează în ce mod se poate ajunge cu mașina pe drumurile alea pe acolo, în ce mod se poate intra prin pădure ca să poți să campezi, să ai și ieșire la apă. Mă interesează să nu fie urși. Am ales lacul ăsta pentru că e frumușel și pentru că este destul de jos ca altitudine, în sensul că nu e, de exemplu, cum e Bucura, să mori de frig noaptea la 2000 de metri altitudine. Aici e mai jos un pic. Am mai fost la Trei Ape, tot așa, cu caiacul și cu corturile, a fost minunat. Acolo nu sunt urși, sau cel puțin au fost când am fost noi. Și sper ca aici să fie cel puțin la fel de frumos cum a fost atunci. Am ieșit din Târgu Cărbunești și merg spre Transalpina, după cum v-am zis. Dar nu știu pe unde mă bag aplicația asta. Merg pe niște drumuri foarte frumoase de altfel, dar n-am mai auzit niciodată și n-am mai fost niciodată pe aici, cu mașina cel puțin niciodată. Nici nu știu să vă zic, niște sate uitate de lume. La un moment dat trebuia să fac dreapta și mie mi-a zis să merg înainte și de acolo nu mai știu pe unde sunt. Dar uite ce frumos arată. Sunt în Novaci și am intrat pe Transalpina și că e închisă după ora 21. Probabil că e întuneric și să nu te pândească cineva în întuneric, să-ți facă ceva, Doamne ferește. De nu știu din ce motiv e închisă, dar da. O fi frig? O îngheța? Care o fi fază? Poate îmi răspundeți voi în comentarii. Ia uite ce nor mare este sus la antenele alea. Cred că o să fie un frig. Deja e frig, sunt 21 de grade. Când am urcat, când am început să urc jos în Novaci, erau 29-30. Și pentru că echipamentul ăsta este numai meșă, deja începe să se simtă frigul ăsta specific al munților.
Am zis că nu mai filmez, dar cum să nu filmez așa ceva? Voiam să vă arăt locul ăsta, care e foarte cunoscut pentru turiști. Sâmbăta și duminica n-ai loc să arunci un ac aici. Și acum este fix pustiu, uite. Uite încă unul ca prietenul Paulică. Mai ții minte, Paulică, când ne-am întâlnit aici și mi-ai dat să mănânc? Da, anul trecut eram cu un prieten pe aici și un alt prieten, supranumit Paulică, venise aici cu un alt prieten, cu soțiile și copiii, și tocmai puseseră masa. Și eu cu amicul ăsta, dacă am văzut așa, ne-am oprit și noi la târnache să mâncăm o bucățică de brânză și cu pâine și cu roșii și ce mai avea el pe acolo. După care l-am salutat și am plecat. Mulțumesc, Paulică, să trăiești! Am ajuns la Vidra, sunt pe malul lacului și acum o să caut să vedem pe unde găsesc un drum care să intre cumva, să iasă din drumul ăsta și să intre cumva pe partea elaltă a lacului, unde se vede că e pădurea. Au mai fost niște drumulețe care se făceau aici pe coada lacului, cumva la stânga, numai că erau toate cu barieră și nu se poate intra cu mașina. Și atunci n-are rost nici cu motocicleta să intru, că dacă nu intru cu mașina, ce rost are? Că o să vin cu mașina și cu caiacul și cu cortul și cu toate alea. Deci trebuie ceva care să fie deschis sau ceva care se poată deschide. Mă rog, poate o fi, uite, proprietate privată scria pe drumul ăla.
Poate de acolo, de la baraj, există vreun drumulică. Să vedem. Bună ziua! Ați mai fost pe aici? Aha. Aha, aha, bine. Aha. Ce frumusețe! Sunt urși pe aici, știți? Sunt, dar sper să stea pe culme, că pe acolo sunt stâne. Aha. Noi am venit cu cortul dacă am venit și am stat, eu știu, vreo 2 nopți. Da, auzi să vină la apă aici. Ne-am plimbat cu caiacul pe ăsta. Ne lasă? Da. Ne lasă. Numai pescuitul se plătește dacă Aha. autorizație pe zi sau pe cât vrei. Și unde se plătește? La cine? Vine pădurarul aici. Ah, ce mișto! Super! Am explorat pe acolo, am aflat și niște informații. Pare aproape tot ce ne trebuie. Înțeleg că ursul se duce mai sus pe la stână, nu vine aici la lac. Mai ales că nu prea se prinde pește, deci n-ar avea ce să mănânce. Omul ăsta zicea că vine de mulți ani aici și a dormit deseori aici și n-a venit niciodată. Așa că din punctul ăsta de vedere e ok. Ce nu mi-a plăcut e că n-am găsit foarte multe variante de camping. Nu era loc drept în pădure, dar era ieșire la apă bună. Poate că mai căutăm. Înțeleg că ar mai fi o variantă de drum pe unde am putea să intrăm cu mașina și să găsim loc. Omul ăsta zicea că e chiar mai bine pe acolo pentru asta. Să vedem. Mai fac acum o încercare pe la capătul celălalt al lacului. Înțeleg că acolo e o barieră, așa zicea nenea ăsta. Poate e cineva acolo și putem vorbi și ne explică ce și cum.
E foarte bun drumul pe aici. Vedem cum o fi mai încolo, dar până aici a fost foarte, foarte, foarte bine. Plin de curbe, miros de brad. Perfect pentru motocicliști. Aha, e închis. Cum zicea omul ăla. Am terminat de explorat pe la Vidra. Nu sunt mulțumit de cum e, pentru ce mă interesează pe mine în partea aia înspre baraj. E malul foarte înalt, foarte abrupt, nu e loc de campat, la baraj e barieră. După barieră nu știu dacă se poate trece, nu era nimeni pe acolo să întreb. Așa că îi dăm înainte spre Voineasa. Pe urmă, cred că Brezoi, acolo ies. Și pe urmă dreapta către Râmnicu Vâlcea și Craiova. Sunt mulțumit, până acum mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult. Nu prea am văzut mașini, am filmat mult, nu m-a bătut soarele în cap, nu mi-a fost cald. A fost minunat.
Și am ajuns la Voineasa. E foarte frumos, arată foarte frumos. Am văzut un indicator care zice: bine ați venit în satul Mălaia. Da, ăsta este satul propriu zis. Foarte frumos colorat. Dar nu prea simți că ești la munte pe căldura asta. Adică se vede frumos așa, da. Dacă mor de cald ca la câmpie, nu e cine știe ce. E adevărat, când te trezești dimineață, ai peisajul ăsta. Dar pe urmă, când vine prânzul, dogorește ca în câmpia română. Ca la mine, la Craiova, la deșert acolo. Uite. 30 de grade. Nu știu ce apă e asta de aici, o să mă uit când ajung acasă. Dar nu pare mai mișto decât cum e ăla cu Vidra. Pentru planul nostru cu corturile și caiacul.
Da, după cum ați văzut, am ajuns la Brezoi. Foarte frumos. Aici se ține festivalul ăla de jazz, blues, nu știu de ce este. Cred că de jazz. Habar n-am. Ce frumoase văd stâncile astea, uite. De sus acolo e un steag, înseamnă că se poate ajunge. Steagul UE și steagul României. Foarte tare. Ce casă frumoasă. Cred că am ajuns în centru, după cum arată. Dar unde o fi locul ăla unde e festivalul? Că nu prea e unde. Adică îmi imaginam că trebuie să fie o pajiște mare, așa am auzit. O fi aici? Cred. Se pun corturi, nu știu ce, scenă. Da. Frumos. Și aici facem dreapta ca să mergem spre casă. Cum spuneam, suntem pe Valea Oltului, am mai filmat pe aici. E frumoasă și Valea Oltului, dar nu e așa spectaculos. Plus că cred că toți românii cunosc Valea Oltului, fiind un drum de legătură important aici. Așa că o să cam închei filmarea de astăzi. Sper că v-a plăcut. Și dacă v-a plăcut, faceți subscribe, puteți să-mi dați un like, puteți să-mi lăsați un comentariu, puteți să share-uiți video ăsta cu prietenii voștri. V-aș mulțumi foarte mult. Dacă mai e ceva interesant, vă mai arăt. Dacă nu, până data viitoare, ceau, ceau!